Safe este un software special dedicat proiectării planșeilor de tip dală, planșee casetate, sisteme de fundare, fundații izolate, radier general din beton, integrând fiecare aspect al procesului de proiectare într-un mediu intuitiv și ușor de folosit. Schematizarea modelelor analizate este rapidă și eficientă prin instrumente complexe de definire a elementelor de suprafață sau prin folosirea uneia dintre opțiunile de import. Cea mai optimă variantă de calcul a planșeilor și fundațiilor este calculul structurii în ETABS SAP 2000 și ulterior importul în SAFE împreună cu toate încărcările și caracteristicile plăcii pentru o analiză detaliată. Analiză neliniară pe termen lung, analize la străpungere sau analiza apariției fisurilor în placă și deschiderea fisurii sunt doar câteva dintre analizele posibile. Dimensionarea și verificarea plăcii sunt disponibile inclusiv pentru post-tensionare, utilizând SAFE Post-Tensioning. Pentru un program de analiză dedicat și sistemelor de fundare, modelarea terenului este o componentă esențială în procesul de analiză. Definirea parametrilor geotehnici se face într-un mod simplu și ușor de atribuit. SAFE generează breviare de calcul cuprinzătoare și adaptabile la nevoile utilizatorului pentru toate tipurile de analiză necesare în procesul de proiectare. Planuri detaliate, secțiuni, vederi și tabele pot fi generate, vizualizate, dar și listate direct din SAFE sau exportate în programe de detaliere. Pentru a fi la curent cu ultimele noutăți din domeniu, te invităm să urmărești canalul nostru de YouTube, să te alături comunității de pe rețelele de socializare și să accesezi site-ul nostru csiromania.ro.